Are nimic, ești ok. O urmă de ursache. Nu știm cum va fi traseul, dacă va fi să-i dai... Explicăm ce sunt alea acum, te rog. Ne-am strâns o groază de oameni de peste tot. Este ceva ce noi nu am mai făcut. Nu, el a pățit mai fain că eu căzut de tot. Suki, te-am șocat și pe tine. Ce faci, mami? Ce faci tu, frumosule? Este ora 8 dimineața și am dormit excelent. E chiar pe bune, acum am dat jos din mașină. Am un mic prieten aici. Mi-am speriat unul de altul, după cum ați văzut. Am las pe Alex să doarmă, că este plăcerea lui să facă asta. Și o merită. Și mă bag să fac puțină cafea. Este fantastic. Apa plăcutește. Cere să mă ca Ta-dam! Neața aici din partea mea, s-a dormit foarte bine în cort. Minima a fost de 7,7 grade, dar n-am simțit pic de frig cu sacii noștri de la trim. Și ne începem dimineața la ora, cred că v-a arătat cum a făcut cafeaua, eu am fost puțin mai lent și mă bucur și eu de ea. E bine că n-a început ziua cu vânt, cum era prognozat, și poate nici nu vine mai târziu. Se poate observa cu ochiul liber modalitatea prin care uscăm vesela. După ce o spălăm, acolo. Avem musafiri. Am muncit azi noapte. Sunt diferit. Încă n-a început oficial festivalul, dar mergem să ducem gunoiul și să admirăm și noi mașinile, că au venit niște mașini belea. Domnișoara asta năzdrăvană.
Mureșul și în zare munții retezat. Și la ora adună gunoi. Le ducem acum la Dombero. Destul de consistent stratul de zăpadă pentru aproape luna iunie, în 2 zile. Dar e superbă priveliștea de aici. Ieri nu am observat. Foarte puțin de acolo după mal. Dar eu cu steci. Și în spate e locul festivalului. Noi încă n-am ajuns prin retezat. Planificasem, dar n-am reușit nicio vară-toamnă să punem planul la cale. Voiam să stăm cu cortul și să ne cărăm doar pentru o zi. Voiam să stăm mai multe zile, 2 sau 3 nopți de cort. Și încă nu s-a legat. Ușor, ușor noi ne-am îndepărtat de drumeții și de stat pe munte, dar posibil să mai încercăm. Retezatul pare foarte frumos și sunt sigur că și este. M-am gândit să fac un check la cort, că stăm de ceva vreme. E bine să și stai, adică ne relaxăm, nu? Laura vrea să mergem să ne cățărăm. Stai că nu te aud! Ce bine! Mergem să vedem dacă s-a răcit berea, să facem safteaua la oamenii aia. Deși nu cred că suntem primiți, dar... Vremea, pot spune că erau 20 de grade la umbră, trebuie să mă credeți pe cuvânt, nu mă mai întorc acum să filmez termometru. La umbră chiar e plăcut, la soare arde și dacă cumva intră soarele în nord și începe un pic de vântuleț, chiar poți să pui un polar pe tine. Explicăm ce sunt alea acum, te rog. S-ar putea să greșesc, dar nu contează, aia e frână de colț. Una frânează roata stângă, una frânează roata dreaptă. Restul nu mai știu, ăsta e volan. Auzi, Alex? Acolo aia de ce nu se unește amortizorul ăla? Nu se unește cu partea de jos, nu trebuie, nu? Păi el se unește doar când trebuie să se unească. Vezi că el bate pe plăcuța aia de jos? Da. Am trecut și noi prin acces și am primit vestitul și uzualul și doritul sticker. Deci locația festivalului Nomura este absolut fantastică. După cum vedeți, au venit o mulțime de oameni astăzi. Dacă ieri eram 2 mașini și cei care se ocupă de organizare, astăzi ne-am strâns o groază de oameni de peste tot. Să ne salutăm vecinii. Da, ne punem să... Și noi același plane la avem, am zis că înainte să... Dăm o țigă cu voi dacă vreți. Mulțumim, sigur, se refuză. sigur. Poftiți, dați câte un pahar. Curile sunt standard? Da, stoiem, numai amortizorul e aeron. Era prea dură. Prea dură, așa, am înțeles. Dacă vor să pună pe spate, parcă sunt mai lungi arcurile, să pună. Noi folosim arăzătoare normale, adică avem și aragaz din acela pătrat, dar astea sunt mai puternice, le putem folosi pe vânt, sunt mai ușoare. Singurul dezavantaj e că încălzește masa, dar se poate rezolva cu... trebuie să cumpăr o plută din aceea, făcută special pentru vase calde și
e ok, dar consumăm și mai puțin, sunt și mai puternice, mai ușoare și sunt foarte bune. Hai zice ce-ai pus în sosul ăla, că n-am apucat să-l filmez. Este... Sunt 2 ouă. E cam secret așa, nu prea trebuie să spui. Doamne, este rețeta de paste carbonara, care este peste tot pe acest internet. La ceva să spui 2 produse. Păi pentru că îmi venea să spun despre carne, denumirea pecorino și 2 ouă, atâta. E rețeta aia clasică de carbonara, nu aia făcută cu smântână bășită de gătit și șuncă praga. Poftă bună. Pastele astea cred că au 3 luni în mașină. Îți bună. Mergem să vedem în premieră un vlog de la Transfumant. Cred că vlog. De la ultima lor întâlnire cu abonații în ghilimele intitulate emisiune. Și mergem într-acolo. Alo? Alo? Bucureștiu? Bucureștiu? E urât, dar voia. Îmi place aici. Foarte urât, da. Erau 13 grade pe termometru când am plecat de la mașină. Și e un pic friguț, strânge, n-am ce să zic. Dar lumina este superbă. A fost un apus foarte frumos. Cerul s-a făcut roz, înseamnă că va bate vântul și mâine. Nu, ce e asta? Apă! Am primit niște pălincă foarte bună, dar foarte tare. Tare rău de tot, dar aromată și gustoasă, super bună. Și eu nu prea beau țuică, pălincă, dar asta o să trag de ea, poate până dimineața o termin. Și acum, surpriza serii, un foc de tabără cum n-am mai văzut de când mergeam în tabără cu școala. I like it this way. E timpul să ne culcăm. 8,8 grade afară. Nu prea convine umiditatea. Vezi ce trist e? Bună dimineața. E 9:20, la 10 începe un traseu, Ciluț. Și la 10 da, vrem să participăm. La 10 e și un traseu mai greu, dar nu putem, n-avem troliu și chestii. Și ne punem repede să strângem cort, băgăm chestii care se pot sparge, da, nu prea există. Aici să avem mașina mai ușurică. Nu știm cum va fi traseul, dacă va fi să-i dai sau dacă va fi așa plimbare, da. Vedem. Ideea e că avem treabă. Ai salvat-o? Da. Mini rădășcuță. Da, era aici, se neca. Mă. Da, ce voiam să vă arătăm, e că am terminat, dar voiam să văd cât e ceasul. 9:54. Strâns, mașina e goluță, am băgat toate chestiile aici. Ce-i drept, a fost o luptă destul de grea, pentru că n-am mai strâns cortul. Contratimp. Da, sunt sigur că o să scadă timpii. Și de instalare și de dezinstalare. Ne pregătim de traseu, să vedem ce ne așteaptă. Uite așa, am plecat noi ca 2 flori, fără să mâncăm, cu cafeaua băută în grabă, cu doar 1 litru de apă la noi, dar cu mult entuziasm. Plimbarea asta a fost de fapt o mini-expediție, cam în stilul pe care îl vedem pe YouTube la băieții aia mișto din Australia și Canada. Ne-am adunat la intrarea festivalului, pentru că urmează să facem o tură sau un concurs sau ceva de genul, nu știm încă sigur, și Alex deja a luat atitudine
Și scoate atitudinea din roți. Mergem pe 1.8. Nu cred că trebuie mai jos pentru un traseu standard. Dacă e prea ușor standard, vedem. Ne băgăm la troliu, doar că n-avem troliu. Băieții se duc pe traseu unde e posibil să fie nevoie de troliu. Și aici suntem mașinile care o să plece pe traseul mai ușurel, așa, mai bon voyage. Momentan să merge încet, suntem în limitare. Cum ți se pare până acum drumul? Dacă dădea și o ploicică mică, 10 minute seară, nu ne mai prăfuiam, dar e super frumos. Am trecut de satul Sebișel sau Sibișel. O să scriem pe ecran cum e corect, că nu îi mai amintesc. Drumul acesta este străbătut și de către Via Transilvanica. Am văzut o bornă mai devreme și multe semnele specifice viei și mi se pare super frumos și super simpatic. Este o vale, se urcă în continuu, avem o babă care curge aici, nu știm exact care este, nu e semnal și n-am harta încărcată. Da. Ne chinuim când bate soarele de la Tapraf, nu vezi și trebuie să păstrezi o distanță corespunzătoare. Cum am început să urcăm mai ca lumea și abia așteptăm să vedem unde o să ajungem. Dar oricum zona este absolut superbă. Și orașul Orăștie, că am trecut prin el, l-am străbătut ca să ajungem în zona aceasta și foarte, foarte, foarte frumos. Ne-am oprit. Pit stop. Mică pauză de toaletă, să vă arăt și toată coloana. Nu suntem mulți, dar facem mult praf. Și că scăpăm de praf puțin mai sus și dăm și de noroi. Am crezut că am scăpat de praf, dar se pare că nu renunț așa ușor. Mai puțin. Suntem cred că aproximativ la altitudinea de 1000 de metri. Deci am urcat ceva. Zona festivalului era la 200 și ceva de metri. Dar să mergem cu 30. Da, drumul e foarte bun, foarte nice, doar că este foarte, foarte, foarte mult praf. Dar asta este. Îi dăm înainte.
Hai să vă zic la ce altitudine suntem. 1150-1200 de metri, cam așa. Asta e altitudinea. Frumos aici, domnule. Transmite în cască, virgulă, că acum începe distracția. Hai să vedem. Spatele, nu? Trebuie să dezactiveze SP-ul. SP-ul! Da, zis că da, e decuplat. Dacă vine cu de trolă, ca să primit așa o pune, o moță. Grijă la colț. Și ia uitați ce e aici, chiar aici, o urmă de ursache. Și încă o urmă de ursache. Ne pregătim acum să controleze. Apoi! Nissanul fără probleme.
mai avem o zonă mai delicată, mai ales pentru noi, care nu prea facem asta mereu. Nu are nimic, ești ok. Ești ok. Am auzit o piatră și mi-am zis că... Deci suntem undeva în mijlocul pădurii și avem destul de multe băltoace de trecut. Unele mai adânci, unele mai ușoare, unele mai hardcore. Și acum să vedem care-i treaba. Ce tare e aia! Mamă, cât de adâncă Ce tare e aia! e cam adâncă. Trebuie să-ți iei avânt. Da, stărică fără frică! Ne-am pierdut numărul de înmatriculare, l-am recuperat. Sigur n-a fost probleme. Ce e ușor, că doar unul mi-a rămas în mașină, dar unul L-a durat. Da, da. Același lucru am pățit și eu, la fel ca tine. Nu, el a pățit mai fain că eu căzut de tot. Copiii sunt extraordinar de entuziasmați. O nouă experiență. Piatrele de sub. Am luat și o creangă pe corp. Să ai grijă la creanga aia, să nu cadă pe tine cumva. Bam, bam. Ce costă creanga aia acolo? Da, e excelent. Aia o luat pentru diseară la foc? Da, fix. Uite chiar deasupra capului tău, stai să o iau. Deci... Uite-te cât de mare e.
După cum ați putut vedea, această tură pe care noi am luat așa, în joacă, am zis, da, mă, mergem și noi. Că a trebuit să Chiar am zis strângem. că mergem la troliu dacă e nevoie. Da, noi Dacă chiar mi eram se pare pregătiți prea ușor. pentru vari. Să dăm prioritate dacă era, intram și acolo, sigur, nicio problemă. Și băieții ne-au spus că o să fie super ok, nu vă faceți griji, doar că na, poate să apară câteva zgârieturi pe mașină, de la crengi, bla bla bla, să nu aveți o problemă cu asta. Și am zis că da, o să fie așa, un pic un drumuleț, o chestie, o rampă mai înclinată, mai așa. Dar de fapt chiar De fapt ați este... văzut și o să vă vedeți. Da, este ceva ce noi nu am mai făcut, pentru că neavând un grup cu care să mergem, nu poți să te bagi în asemenea situații, să testezi tu mașina, să vezi care-i treaba și să te descoți de unul singur, ceea ce nici nu e recomandat. Și atmosfera asta de echipă și toată lumea vrea să vadă ce face celălalt, cum abordează celălalt, situația, oprim, ne dăm jos din mașină, vedem cum o luăm, ne filmăm unii pe alții. Da, e foarte interesant și deci vreau să spun că mă rog, epuizat e mult spus, dar doar de câte ori cred că m-am dat jos din mașină de 5 ori și am alergat un pic de colo-colo. Mă gândesc cum e la o competiție de off-road, unde te dai jos, urci o mega rampă, du-te, pune troliu, trage de el, dă indicații. Mi se pare foarte, foarte complicat și de apreciat și super, super interesant. E muncă. Da, e multă muncă. Pilotul și copilotul trebuie să fie din același film. Este o căprioară vis-a-vis care se uită direct la noi. Ai, nu, Doamne! Efectiv am întrebat dacă este împăiată, pentru că nu știu cât de bine puteți să o vedeți voi, el o să mai ia niște cadre cu telefonul. Este, cred că, un căprior. Nu, e căprior. Ne-am abătut de la convoi ca să ne punem numărul de matriculare pe care l-am pierdut într-o mare băltoacă. Și acum că am ieșit la asfalt trebuie să... Hai că am și celălalt șurub, n-a plecat. Am legat? Ah, super. Sunt la mine în mână șuruburile. Dar așa arată dastărică fără frică. Acum nu știu ce să facem, să ducem la spălătorie sau să mergem să ne lăudăm la oamenii din festival pe unde am fost, nu știți cum e. Rănile e frumos să le ții la vedere. Cam atâtea lucruri am avut lăsate în mașină, restul le-am lăsat la festival, în cortul acela mare, în Îmbărari. De-aia e bine să ai întotdeauna șuruburi de 2-3 șuruburi de diferite dimensiuni. Am mai pus 3 aici, au direct capul ăsta plat și gata, că n-avem țifă. Dar noi am și pierdut din șuruburi? Nu, din fericire a rămas, dar a ieșit din plastic, din bară, doar a ieșit, adică i-a rupt filetul, dar a rămas prins între număr și suport, ăsta e norocul. Da, nu s-au separat, dar a plecat cu totul din bară, adică... Și luați-vă chestii bune. Nu acum, am rupt-o, e ruptă de mult, dar hai să-i dăm. Pauză, că eram rupți de foame. Plăcintă țărănească, languș. Am revenit pe coclauri. După o masă copios. Da, am luat masa aproape de cetatea asta, lui Secetuza. Am mâncat niște plăcinte extrem de bune. Și am aflat că de fapt tura este și mai lungă și că ne vom întoarce către festival. Tot așa, pe dealuri, normal că asfaltul nu este prietenul nostru. Absolut super bun. Și tocmai a fost O burtică. o burtică cu scutul nostru. A fost un accident. Frumos și ne-am dus! Bravo, domnul șofer! Am văzut că i-a atins toba lui și am zis să o iau altfel. Sunteți cumva la campionatul de off-road? Nu? Ei bine, eu cred că o să fiți... Da, dați-mi un Jimny. Oh! Oh! Încet, încet! Nu la viteză. Dar sincer nu prea înțeleg de ce se întâmplă. Păi da, pe coborâre îți cade botul. Suspensia, nu? Iată
Alt relief aici. Da, și că suntem în deșert. Era o variantă și pe aici, dar când ne luăm patrol. Se anunță ceva mai spectaculos. Ce? Salutare! Oh, for shit, tu stai amici. E cățel mic. Bravo! Bravo, băieți! Vezi că e un cățel mic aici. Wow, cât de sună! Măgărușul. Da, și chiar cară. Cred că urcă la munte. Da? Gata, ăștia am fost toți. Hai să dăm la fugă. E rândul meu să cobor acum. Cam și eu șenilatele astea în picioare, deci n-ar trebui să fie o problemă. Uitați câte flori frumoase! Pe acolo s-a coborât. Toată lumea super ok, teafără. Cameramanul meu. O să ajungem la 10 seara. Sănătate! Suntem la Piața Unirii, este un trafic infernal pe magistrala numărul 2. Schimbul spre Pipera, după cum știți. Berbecii se văd în mașina noastră și mai decis să mai tragă cât un corn. Este excelent, dar așa e la munte, riscurile meseriei. Ce să facem? Mamale, câte sunt. Am revenit la pădurea de foioase. Cred că am trecut prin 5 tipuri, minim 5 tipuri de păduri. Diferite soluri, ba piatră, ba pietriș, ba argilă, ba... Diferite dimensiuni de șleauri. Ați văzut oițele de mai devreme. Au durat vreo 2-3 minute până au trecut toate, cam așa. Și am auzit un poc și noi știm că de obicei berbecii când trec pe lângă mașina noastră fiind albă, își văd reflexia în ea și au impresia că sunt alți berbeci sau cine știe care-i treaba și dau cu cornițele pe acolo. Și am auzit o chestie de genul și am zis, băi, cred că avem iar o problemuță. Și ne-am dat jos să vedem ce s-a întâmplat după ce au trecut și vă arăt pe mașina lor din față
cum vine bara din spate, în dreptul farului, chenarul respectiv care îmbracă farul, acolo era desprinsă un pic, deci cumva și-au agățat bucata aceea din bară cu un corn și l-au scos un pic în afară. Bine, l-au scos un centimetru, nu e o problemă. Dar cine e șofer de tir? Mi-era frică de granga de sus. Cred că am avut pulsul azi 400. Nu cred că scade mai jos de 200. Dar oricum ai avut dreptate. Pe aici era cel mai simplu. Da, clar, am văzut că era. Bă, nu, e ceva mai mare Da, acum. e ceva mai mare, ok. Este excepția care întărește regula. Deci pe parcursul acestui traseu pe care l-am făcut, astăzi am tot văzut așa niște drumulețe care păreau că sunt foarte curate și chill și în stare bună. Și noi cumva nu luam pe drumurile alea, o luam pe altă direcție. Dacă drumul bun mergea în stânga, noi o luam în dreapta, unde e mai complicat, unde e mai tehnic, unde se spună probleme. În continuare, nu știm exact unde suntem, adică ne-am uitat pe hartă. Trebuie să ieșim în orăștie din nou, dar că, așa cum v-am spus, nu folosim asfaltul, folosim cărările haiducilor. Ori asta. Ah, pe aici, așa. După cum se poate observa, am terminat. Suntem pe asfalt. Nu ne place. Glumesc. Suntem super obosiți. Au trecut fix 7 ore de când suntem plecați, de la ora 10:30. A fost super. Am lăsat mașina la intrare, am venit să vedem cum se prezintă cortul unde ne-am lăsat toate chestiile. La ora 10:30, acum e 7:30, 7:40 chiar. Nu avem furnici, asta era cel mai important, nici în cutii, aici intră cel mai repede. Mergem să spălăm mașina, să dăm noroiul la tare jos că acoperă tot radiatorul. Adică mai vin vecini și cam atât. Am venit cu gagica la spălătorie, că merită și ea la cât am muncit-o. Suntem cu mașina celor de la Natură și Fiare, că doar dacă tot ne-am plimbat împreună, acum să și spălăm împreună. Sunt fix 2 locuri la spălătoria asta. Avem de dat jos. Hai, ne vedem după ce e curată. Ta-da! Gata, e puțin mai curată. Nu foarte, dar puțin. Ne-am întors, pentru că o să plouă la noapte și noi plecăm de dimineață, maxim ora 10 sperăm. Nu o să mai dormim în cort ca să nu-l udăm, să-l protejăm și o să dormim în mașină. Asta e platforma, pentru cine nu cunoaște rețelele de specializare. Asta vine așa și se transportă, mai e și aici spațiu. Iar acestea se ridică, culisează sau rabatează. Sunt obosit. Salteaua pe care o folosim în cort, pentru că noi
achiziționasem o saltea și am decupat-o pentru mașină. Aparent este fix pe fix cu cortul, plus bucățele pe care le-am scos. Așadar putem să o folosim pe cea din cort, o scoatem acum și o folosim direct în mașină. Revenim când ne grăbim, e târziu, vrem să și mâncăm, să ne mai bucurăm de activitățile festivalului. Gata, între timp am făcut și duș, am terminat mașina foarte repede. Asta e situația. Mergem să mâncăm ceva, sperăm că băieții cu micii și cartofii mai sunt prin zonă. În Valea Mureșului. Ascunde-mă cazano, să nu găsesc dușmanul, că eu plec să-mi apăr neamul lupe de școrcanul. După cum am spus, în seara asta se doarme în mașină. Protejăm cortul de ploaie care n-a venit la ora 12, dar probabil dimineața va veni. Rămâne de văzut. Seara faină. Mașina este burdușită, suntem gata de plecare. Facem presiunea. Urcând de la 1.8 la 1.22 de autostradă. Și cam atât a fost pentru noi festivalul Nomura. Din păcate trebuie să ajungem în București. El ar mai ține și ea și mâine. Am reușit să facem Tetris cu tot. Asta trebuia să fie în cort, numai că am folosit-o aseară pentru a dormi în mașină și n-am mai deschis cortul pentru a o pune acolo. Dar ne-am descurcat și așa. Am pornit la drum către casă, către București. Ce să spunem, a fost excepțional. Ne-a plăcut foarte, foarte mult. Ne bucurăm că am întâlnit o groază de oameni speciali și suntem convinși că și pe cei pe care n-am apucat să-i cunoaștem și ei sunt super speciali. O comunitate minunată. Oamenii din zona asta sunt minunați și ajungem la concluzia că trebuie să facem un efort și să plecăm mai des din București, să venim în zona asta a Transilvaniei, a Crișanei, a Banatului. Banat, Ardeal, tot. Da, toată zona asta este absolut superbă. Noi aseară am dormit în mașină, deoarece, cum v-am spus, se preconiza o ploaie, care a fost mai slăbuță decât am crezut noi. Dar totul da cortul, dacă îl avem deschis. Da, tot ne-ar fi udat cortul de plafon și fiind pe fugă dimineața n-aveam timp să stăm să luscăm, nu era soare. Și suntem foarte aglomerați aici. Se poate și mai aglomerați. Eu cred că am făcut un Tetris foarte bun. Adică am vedere și în geamuri, am vedere și în lunetă, chiar perfect. Sperăm ca acest festival să nu rămână la prima ediție, să se facă și cea de-a doua ediție anul viitor, să vină din ce în ce mai mulți oameni, să devină cunoscut, pentru că merită să fie cunoscut. Este organizat de niște oameni super tari, cei de la Transumant, Ana și Kivi și micuțul Noah. Și nu doar a doua ediție, sper să mai fie încă 10 de ediții de acum încolo. Dacă aveați cumva vreun dubiu... Vedeți aici cam ce se întâmplă, de fapt cred că doar 10%, hai 25% din ce se întâmplă, pentru că sunt mai multe activități. Noi fiind contratimp și cu tura de ieri care ne așteptam să fie 2 ore și a fost 7, nu prea ai timp să te bucuri de toate. Da, au fost și caiaci, au fost și tirolian, adică și copiii au avut foarte multe activități, dar și tu ca adult puteai să le faci. Cum a spus și Alex, noi n-am avut timp să le facem pe toate și să le filmăm. Deși oricum tura de ieri a fost peste ce ne-am fi imaginat noi că putem să facem la acest festival. De asemenea au avut loc și niște cursuri de rescue. La fel și astăzi o să mai fie niște mici ateliere unde poți învăța lucruri foarte utile. Deci foarte interesant organizat și cred că orice persoană nu s-ar fi plictisit. Sau chiar dacă nu participi la activități, te relaxezi oricum, cum ați văzut și în imagini, zona este superbă. Ne-am oprit în drum spre casă, ne-am amintit că nu am curățat filtrul. Și cam așa este. Și e nou, adică revizia a fost făcută... Acum 800 km. Da, acum 800 km, dar acum o săptămână. Mai bine e să-l sufli, dar n-am cu ce. Oricum trebuie curățat tot compartimentul motor. Asta e. Aici încheiem această escapadă întinsă pe 4 zile. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit și abonați-vă dacă vreți să vedeți mai multe activități de genul.
Suntem destul de obosiți, vrem să facem acasă și cam atât. Ceau! Și pentru cine e curios, consumul e 7,9, mai adăugăm un 0,2, deci undeva la 8,1. Duster e aproape plin, cortul deasupra, pateuri, eu zic că e bine, 400 de kilometri, în jur de 400 de kilometri. Am mers 130 maxim, dar media cam 120, să zic așa, plus porțiunea de la toată Valea Oltului și până în Curtea de Argeș.